Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi am pentru voi o mică surpriză, aș putea să-i spunem, și este vorba de un diamant ascuns al industriei GSM, sau cel puțin eu îl consider un diamant ascuns al industriei GSM. De ce? Pentru că este un dispozitiv destul de interesant și este vorba de Xiaomi Mi 9 SE. După ce colegul meu a făcut review la Xiaomi Mi 9, varianta flagship, să-i spunem așa, Mi 9 SE este un telefon mai de buget, să-i spunem așa, sau mai apropiat de segmentul de buget. Se regăsește undeva la 1500 de lei și are niște trăsături destul de interesante. Așadar, l-am luat, l-am desfăcut, l-am butonat și abia aștept să vă arăt ce poate să facă. Chiar dacă nu este o rachetă de telefon, este un dispozitiv destul de interesant. Hai să trecem în revistă repede ce găsim în cutie și să ne îndreptăm atenția către dispozitiv. Și nu este acesta. Asta e altceva. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. E bine, am aici lângă mine telefonul, care este într-o culoare destul de interesantă, se numește Piano Black și ne vom îndrepta atenția către el în minutele ce urmează și să ne uităm în cutie, sau mai bine spus să vă enumer ce e în cutie, pentru că nu este absolut nimic interesant. În schimb, am pe spate o inscripție cu Easy One-Handed Operation și Glossy Back Design. Ce găsim în cutie, sincer nu o să vă dea pe spate. Avem un încărcător clasic. Cutia este foarte calitativă, este dintr-un carton foarte tare și se deschide destul de greu. Se deschide aproape ca o cutie de Apple, așadar nu degeaba se numește Xiaomi Apple-ul din China. Avem un plic, sub plic avem suportul pentru telefon și bineînțeles un cablu și un încărcător, un cablu de date USB tip C, iar încărcătorul suportă 5V 3A, 9V 2A, 12V 1,5A. Și am ales să fac asta pentru că pur și simplu nu am avut răbdare, doar am desfăcut telefonul, l-am luat, l-am butonat, m-am uitat puțin pe internet și m-am entuziasmat foarte tare. Și bineînțeles toate chestiile le-am descoperit pe parcurs. Ce mi se pare foarte interesant la această husă, pentru că aici avem o husă, hârțogăraie și bineînțeles un adaptor de la USB-C la jack. Așadar, mulțumim Xiaomi, măcar dacă n-ai pus jack, ne-ai pus un adaptor în pachet. Această husă este pur și simplu o husă clasică, o husă de cauciuc de la Xiaomi, sau mai bine spus o husă de silicon, dar îmi place cum se pune pe telefon. Avem culoarea telefonului care este un fel de gri metalizat și în momentul în care pui husa devine negru lucios. Nici nu-ți dai seama decât pe aici pe unde se taie, dar hai să ne uităm mai de aproape la telefon pentru că nu mai am răbdare deloc. Suntem aici lângă birou, sau mai bine spus la birou. Hai mai întâi să ne uităm la husă. Este husa clasică, este subțire și stă foarte bine pe telefon. Hai să o punem mai întâi pe telefon și după aia ne uităm și la telefon fără husă. Este negru, îți dă senzația că este murdered out, cum ar spune unii, doar că vezi pe aici, pe undeva, culoarea dispozitivului. În schimb, îmi place faptul că este foarte bine tăiată și avem o surpriză aici, avem blaster infraroșu, așadar poți să-l folosești pe post de telecomandă. Dar atât despre husă, hai să-i dăm husa jos și să ne uităm la dispozitiv în sine. Este foarte elegant, are un finisaj așa lucios de oglindă și, sincer să fiu, se simte foarte bine în mână. Pe spate este plat în totalitate, la fel și pe față, și singura curbură este aceasta de pe ramă. De asemenea, ecranul are o ramă de plastic de jur împrejur care se integrează foarte bine în acest telefon unibody. Același lucru este valabil și pe partea din spate, însă nu mai avem rama de plastic. Este foarte bine finisat acest telefon și doar dacă apeși foarte tare vei simți rama. Dar este un telefon destul de subțirel, aș putea spune, și când ei au spus că poți să-l folosești cu o singură mână, ei bine, nu au mințit, pentru că este foarte ușor să ajungi în partea de sus a telefonului. Bine, acum și eu am o mână destul de mare, însă cineva cu o mână mai mică s-ar putea să aibă o oarecare problemă. Pe spate avem 3 camere, Blitz și, bineînțeles, logo-ul de la Xiaomi. Pe partea din față avem grila pentru difuzorul de apeluri, camera pentru selfie într-un notch din acesta Dewdrop, o bărbie destul de mică și cam atât găsim pe partea din față. Pe partea din stânga este sertarul pentru SIM-uri
butoanele de volum și butonul de power pe partea din dreapta. La baza telefonului avem grila pentru microfon, grila pentru difuzor și mufa de alimentare, plus cele două benzi GSM, iar în partea de sus avem microfonul secundar și un blaster infraroșu. Aici mai avem încă două benzi GSM și per total mi se pare un telefon care arată foarte bine. Sincer să fiu, știm noi de unde e inspirat acest design, o să-i spunem numele. Îmi place foarte mult că este plat, îmi place foarte mult cum vine această curbură a ramei și, sincer să fiu, stă foarte bine în mână. Pot să-l cuprind cu o singură mână. În momentul în care îl țin în poziția landscape să mă joc sau să vizionez un film, stă foarte bine în mână. Singurul lui dezavantaj este spatele. Este de sticlă, este un magnet de amprente. În ceea ce privește designul acestui telefon, eu am rămas impresionat. De ce? Pentru că are o calitate destul de bună pentru un telefon mid-range. Acest telefon, după cum am menționat și mai devreme, se regăsește undeva la 1500 de lei și are niște specificații medii. Însă, experiența pe care o ai când îl ții în mână, e bine, va trebui să mă crezi pe cuvânt pentru că nu știu magazine care să aibă telefonul acesta expus să poți să te duci să-l testezi. Înainte de a porni telefonul, am lângă mine Galaxy A40, un telefon care la rândul lui m-a lăsat și el impresionat și mi-a plăcut foarte mult, chiar dacă nu este făcut din materiale premium și are o carcasă de plastic, sau mai bine spus spatele și rama este de plastic, avem doar două camere și bineînțeles senzorul de amprentă este pe spatele telefonului, nu este sub ecran. Inclusiv acest telefon mi-a lăsat o impresie foarte plăcută. De ce? Pentru că este mic, este compact, are un ecran Super AMOLED, o rezoluție și o densitate foarte bună și îți dă senzația de produs foarte calitativ. Chiar dacă performanța nu este astronomică, să-i spunem, se mișcă foarte bine și sarcinile de zi cu zi le duce la bun sfârșit fără să aibă absolut nicio problemă. Avantajul acestuia față de SE este că avem mufă jack. Dar din nou, între 1300 și 1500 de lei găsim aceste două telefoane. Se aseamănă foarte mult în dimensiuni, dacă nu chiar este puțin mai mic Galaxy A40 și acum depinde de ce îți place mai mult. Sincer să fiu, mie îmi plac amândouă și le-aș folosi pe amândouă cu două cartele pentru că nu aș putea să mă hotărăsc la capitolul mid-range care dintre acestea două îmi plac. Am pornit telefonul și, după cum puteți vedea, deja am instalat câteva chestii, dar înainte de a vorbi de hardware și a merge mai departe către testele sintetice, hai să vorbim puțin despre acest ecran. Avem un Super AMOLED de 5,97 de inch, ocupă undeva la 84,1% din suprafața frontală și are o rezoluție de 2340 de pixeli pe 1080. Așadar, avem un ecran Full HD+, ce are un aspect de 19,5 pe 9 și o densitate de 432 de pixeli per inch. Hai să vorbim și despre sistemul de operare. La prima vedere nu apare nimic nou sau mai bine spus nu este nimic deosebit în ceea ce privește sistemul de operare, însă hai să mergem în setări, ne uităm în About Phone, avem așa: Security Patch Level de pe 1/3/2019, așadar este destul de recent și patch-ul pentru securitate. 10.2.5.0 versiunea de MIUI, este MIUI global stabil, așadar nu o să ai probleme să se restarteze sau mai știu eu ce altceva. De asemenea poți instala și versiunea beta, dar va trebui să deblochezi bootloader-ul și vei pierde garanția. Așadar nu recomand să faci acest lucru decât dacă știi ceea ce faci. Avem 6 GB RAM și 64 de GB spațiu de stocare intern. Există și versiunea cu 128 de GB și nu avem suport pentru cardul de memorie. Procesorul este un Snapdragon 712, este pe 10 nanometri, este un octa-core de 2,3 GHz și are o performanță destul de bună, având în vedere că sistemul de operare este destul de greoi față de un Android stock, să spunem. Acum, să trecem la partea interesantă. După cum puteți observa, am activat deja gesturile și se poate observa că partea de jos a telefonului, bărbia, nu este foarte mare. Bineînțeles, nu este nici la fel de mică ca la A40. Este o idee mai groasă. Apropo, acest telefon cântărește undeva la 155 de grame. Ce mi-a plăcut mie foarte mult că Xiaomi au introdus în acest sistem de operare, îl putem găsi în display
Dark Mode și în momentul în care pornesc Dark Mode am toată interfața neagră și faptul că am un Super AMOLED mă ajută să salvez baterie. Așadar, bravo Xiaomi, îmi place acest lucru. Sistemul de operare se mișcă foarte bine, nu avem lag și l-am testat cu Microsoft Launcher. De ce? Pentru că este un launcher destul de greoi și are niște funcționalități interesante. Chiar dacă nu recomand acest launcher pentru toată lumea, pentru că este de la Microsoft și are o grămadă de lucruri în fundal care funcționează și care merg, mie personal îmi place și o să vă arăt imediat de ce. Înainte de a merge către acel launcher, hai să ne uităm în Geekbench 4. 1912 puncte în single core și 6038 de puncte în multicore. Nu este un scor foarte mare, dar nu este un scor nici foarte mic de desconsiderat, să spunem. Ok, hai să deschidem și Antutu să vedem cum ne-am descurcat și aici. 178.051 de puncte. În cazul în care vreți să vedeți și celelalte scoruri, le aveți aici afișate pe ecran. Cum îți îmbunătățești experiența cu un launcher sau de ce am ales Microsoft Launcher? Ei bine, hai să-l deschidem. Ok, ia să vedem dacă i-am dat default. Nu i-am dat default, hai că dau acum default. Ok, remember my choice. Bun, am aici un search bar care mi se pare destul de interesant pentru că îl pot activa la un swipe în jos și pot să modific acest gest. Aici pot să caut contacte, pot să caut conținut de pe internet, pot să caut aplicații, practic pot să caut absolut tot ce vreau eu în acest telefon. De aceasta mi se pare o funcționalitate în plus și Nova Launcher mi se pare că are această funcționalitate, însă pe versiunea care nu este gratis. Aici, la News, pot să personalizez acest feed cu teme pe care pot să mi le aleg dintr-o listă predefinită, iar aici Timeline trebuie să te loghezi cu un cont de Microsoft, te loghezi cu contul de Microsoft și pe un desktop și poți să-ți sincronizezi diferite activități. Ce îmi place foarte mult este această opțiune, Screen Time. Îmi arată că am folosit 42 de minute astăzi, 47 de deblocări, iar aici colorat îmi arată aplicațiile pe care le-am folosit. Cel mai mult am folosit Settings, Chrome, YouTube, Gallery și bineînțeles Other. Dacă apăs pe More, mi le arată în timp și bineînțeles mult mai detaliat. Hai să deschidem search-ul și să schimbăm tastatura. De ce? Pentru că îmi place mai mult Flasky pe acest telefon. De ce îmi place această tastatură mai mult decât Google Keyboard? E bine, pentru că pot să dau un swipe și să șterg cuvântul. Pot să dau un swipe așa, în spate și am șters absolut tot cuvântul în cazul în care vreau. Acum am tastat ceva la întâmplare. Dau un swipe și dacă țin, pot să șterg tot textul. Îmi place că sunt tastele ceva mai mari și poți regla mai fin vibrația. Chiar dacă telefonul acesta nu are o vibrație asemănătoare cu cea de pe Samsung sau cu cea de pe LG sau Apple, este o vibrație destul de interesantă și îți va oferi o senzație tactilă destul de plăcută. Ceea ce îmi place foarte mult și pentru că tot vorbeam de senzații tactile, inclusiv butoanele au un click foarte satisfăcător în momentul în care îl apeși. Cam acesta ar fi despre experiența de utilizare a acestui telefon mobil. Îmi place pentru că este foarte compact, este micuț, îl pot folosi cu o singură mână și, chiar dacă nu are un procesor foarte puternic, se descurcă destul de bine în a scrie mesaje, a face apeluri, a da scroll pe Facebook și a sta pe rețelele de socializare și ce îmi place foarte mult, conținutul video se vede foarte bine datorită acelei capabilități HDR. Așadar, la capitolul media îmi place foarte mult și mai e un lucru pe care trebuie să-l menționez, este calitatea audio. Nu are un sunet extraordinar, dar este un sunet plin, nu are foarte mult bas, dar nici nu duce lipsă de bas, iar vocea se aude foarte clar. Așadar, în cazul în care ești în bucătărie și vrei să vezi un videoclip sau un vlog sau vrei să te uiți la un film, e destul de bun la capitolul acesta și eu sunt mulțumit. Ceea ce nu are este mufă jack, dar din nou, la banii aceștia, sincer să fiu, am văzut că este un trend. Probabil ei merg pe ideea, băi domne, dacă îți permiți un telefon scump, cu siguranță îți permiți și un dongle sau o pereche de căști Bluetooth. În cazul în care vreți să vedeți în comparație 1 la 1, ca să spunem așa, și Galaxy A40, cam așa ar arăta unul lângă celălalt, cam așa ar arăta ecranele.
Cel de pe Xiaomi este o idee puțin mai mare, însă în momentul în care le ai unul lângă celălalt vei simți diferența. Dacă te uiți diferit la ele, cu siguranță nu o să observi această diferență. E bine, am vorbit despre telefon în sine, am vorbit despre senzația pe care o ai când îl ții în mână, am vorbit și despre performanță și testele sintetice. Urmează să ne jucăm și mai am de menționat senzorul de sub ecran. Nu este foarte rapid, nu este nici foarte lent, însă din punctul meu de vedere își face treaba, având în vedere că este o tehnologie optică destul de recent ieșită pe piață și multe telefoane au implementat acest senzor, însă nu prea le-a ieșit, pentru că trebuie să apeși mai tare, trebuie să ții degetul mai mult, însă acesta este destul de rapid. Din punctul meu se încadrează în limita decenței și recunoaște foarte des degetul. Adică nu prea am avut probleme cu el să mă pună să pun degetul din nou și să repet acțiunea. De asemenea, avem și Always On Display pe care îl putem personaliza cu diferite imagini sau diferite texte. Hai să vorbim puțin despre cameră. Cea principală este de 48 de megapixeli f1.8, cea de-a doua este de 13 megapixeli f2.4 și este o lentilă ultra-wide și cea de-a treia este de 8 megapixeli f2.4 și este o lentilă tele cu zoom optic. Pe partea din față avem un selfie cam de 20 de megapixeli f2.0 și este capabil să filmeze 1080p la 30 de cadre pe secundă. În cazul în care ați mai folosit un telefon Xiaomi, cu siguranță sunteți obișnuit cu această interfață. Aici, în partea de jos, avem modurile și văd că în continuare nu pot să scrollez mai rapid printre ele. Avem short video, slow motion video, photo, portrait, night, square, panorama și pro. Așadar, ai o multitudine de moduri din care să alegi. Hai să ne uităm și la celelalte setări. Opțiuni pentru flash, opțiuni pentru HDR, opțiuni pentru inteligență artificială și bineînțeles aici avem filtre. Avem o multitudine de filtre, așa că poți să-ți stimulezi spiritul creațional. De asemenea, modul în care acest telefon filmează cu camera principală este 2160 la 30 de cadre pe secundă sau 1080 30, 60 sau 120 de cadre pe secundă și în final avem și un fel de super slow motion unde avem 960 de cadre pe secundă la 720p. Hai să mai vorbim puțin despre conectivitate. Avem ABGN și AC combinat cu Bluetooth 5.0, avem și NFC și nu avem radio. În schimb, avem un port infraroșu pe care putem să-l folosim pe post de telecomandă. Avem USB tip C 2.0 și bineînțeles suportă OTG. Așadar poți să conectezi stick-uri, memorii sau mai știu eu ce alte accesorii. Bateria este de 3070 de mAh și ar trebui să te ducă undeva la o zi de utilizare. Ce recomand pentru acest telefon în momentul în care ești hotărât să-l achiziționezi sau te bate gândul să-l achiziționezi este să nu ai așteptări foarte mari de la el. Adică, în testele mele, sau mai bine spus cât timp am petrecut eu cu el, m-a satisfăcut în ideea în care am folosit acest telefon pentru a sta pe Facebook, pentru a sta pe browser, a căuta informații, a lua notițe și bineînțeles l-am mai și umplut cu launcherul acesta care este destul de greu pentru aproape orice sistem de operare, inclusiv pe telefonul meu personal se mișcă destul de greu după o anumită perioadă de timp. Dacă ai grijă de el, nu instalezi aplicații inutile și bineînțeles mai cureți cache-ul din când în când, telefonul acesta mi se pare un pachet complet pentru o experiență pe care nu o găsești pe alte modele de telefoane și aș putea să menționez un alt model care m-a lăsat foarte impresionat și anume Nokia 8.1 și acela avea o experiență, îmi dădea senzația de Google Pixel mai ieftin. Cam așa aș putea să-l numesc, un fel de Google Pixel mai ieftin. Acest telefon îmi lasă senzația de iPhone X mai ieftin și sincer să fiu, nu pot să spun neapărat că este o copie după iPhone X. Este inspirat din designul lui iPhone X și sincer mi se pare că este un design destul de reușit sau mai bine spus este o inspirație destul de reușită. Ce ne mai rămâne să facem este să ne jucăm pe telefon și voi porni exact acum PUBG să vedem cum se mișcă. Deși l-am testat înainte, nu este o rachetă
însă experiența de gameplay este foarte bună. De asemenea, avem și acest Game Speed Booster, este integrat în sistem. Avem mai multe opțiuni, cum ar fi in-game shortcuts, hands-free calls și convenient notification. Și după ce facem setup-ul din nou, vom reveni și cu gameplay-ul. E bine, am intrat în match și ce vreau să spun este că jocul a recunoscut hardware-ul și a selectat automat setările pe high. Cu toate acestea, nu umblu la acele setări pentru că eu sunt curios să văd fiecare telefon cum rulează cu setările predefinite, adică doar iei jocul, îl instalezi, îl rulezi și încerci să te joci, fără să mai faci mici ajustări și așa mai departe. În acest scenariu, Mi 9SE se mișcă foarte bine, chiar dacă nu este un telefon de gaming și nu are un procesor foarte puternic. În schimb, acest Snapdragon 712 se descurcă destul de bine la capitolul acesta. E bine, ne apropiem și de finalul acestui videoclip și a venit momentul concluziilor pentru Xiaomi Mi 9SE. Din punctul meu de vedere, consider că este un telefon destul de interesant și acest lucru îl pot spune din mai multe aspecte. Designul. Este un design curat, un design premium aș putea spune, pentru că avem sticlă pe ambele părți, dar și o ramă frumoasă de metal. Așadar, ai materiale foarte bune, însă este un magnet de amprente și poți risca să-l spargi în cazul în care îl scapi pe jos. A doua chestie care îmi place foarte mult la acest telefon este faptul că are un ecran AMOLED, un ecran Super AMOLED, este un ecran foarte bun, este un ecran foarte contrastant și avantajul este că, deși este Full HD+, are o diagonală destul de mică și o densitate destul de mare, așadar îți dă senzația aceea de conținut foarte calitativ. Încă un aspect pe care îl apreciez este faptul că am 3 camere și în aceste 3 camere intră una normală, una wide și, bineînțeles, una telefoto. Așadar, am 3 posibilități de a încadra diverse subiecte din diferite unghiuri și, bineînțeles, una dintre ele este folosită pentru crearea efectului de bokeh. Per total, este un telefon acceptabil și ca performanță și ca sistem de operare, deoarece este destul de actualizat și va primi update-uri destul de multe, având în vedere că Xiaomi lansează actualizări destul de des pentru modelele lor de telefoane. Ca o alternativă la acest telefon ai putea să alegi Pocophone F1, deoarece se învârte cam în aceeași sumă de bani, adică undeva pe la 1500 de lei la momentul review-ului. Avantajul acelui telefon este faptul că are un procesor mult mai puternic, net superior față de acest model, însă ai materiale slabe, plastic, calitatea camerei nu este extraordinară, calitatea display-ului nu este extraordinară și practic acel telefon este făcut doar pentru viteză, să-i spunem. O altă alternativă bună și ceva mai ieftină ar fi Galaxy A40. Este un model destul de compact, l-ați văzut mai devreme pentru că l-am comparat în dimensiune și din nou are un display foarte calitativ. În cazul în care vrei ceva camere mai bune și, bineînțeles, să aibă tot 3 camere, Galaxy A50 ar putea fi o altă alegere de-a ta, însă trebuie să ții cont că ambele modele, sau mai bine spus toate cele 3 alternative, au carcase din plastic. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, acesta a fost Mi 9SE. Până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. Totodată nu uita să-ți dai cu părerea despre acest dispozitiv în secțiunea de comentarii de mai jos.